Să vom face un nou episod din Car Parking Roleplay. Suntem aici cu un M5 F10 din 2015. Sper să vă placă acest episod, să dați un mare like și un subscribe și un share ca să vadă și prietenii voștri. Și hai să vedem și la treabă. Să-mi fixez și eu GoPro pe cap și să pornim. Gata, mi-am fixat și eu. Deci mașina este pachet M, nu are nicio treabă. Dorel a adus-o din Germania și trebuie să vă spun, mașina este clean, deci nu are nicio lovitură. E mare. Este un fel, nu am luat modelul coupe, ca să știți. Nu am luat modelul coupe, ca să știți că modelul coupe este nasol pentru mine, dar pentru voi nu știu cum e. Deci, hai să pornim și noi mașinuța asta ca să băgăm și noi benzină, că nu am putut să mă bag acum. Bag acum, că acum am venit de la București, m-am băgat puțin la somn și nu știu să fac. Las puțin ca să așa vedeți. Să-mi spuneți în comentarii dacă mai vreți videouri cu acest F10 ca să mai facem, ca să vă mai uitați la ele, ca să, nu știu. Mașina este foarte bună, adică e adusă din Germania, e adusă de Dorel, la care conduce foarte bine un prieten de-al meu. Foarte bună mașina și ce să mai spun. Ne vedem acasă ca să luăm ceva de acolo. Am ajuns și noi acasă, avem aici M5-ul, avem pe Fluffy aici, că de mine, ce vă zic. Ai mâncat? Ai mâncat. Trebuie să luăm ceva acte de aici de acasă, că trebuie să mă duc să mă angajez. Buletinul ăstea, uite-le aici. Am dat. Fluffy să nu intre în casă. La mine în clasă. Ok, hai că... Da. Stai puțin că nu merge bine. Da. Așa, și am plecat. Am plecat în drum spre București. Dar mai întâi să luăm și la McDonald's și ne vedem în drum spre București. Gata, am luat și la McDonald's-ul. Deci, haideți să plecăm. Abia aștept să mă angajez ca să mai fac și eu niște bani, că i-am dat lui Dorel să ia mașina asta, deci ne-am dat ca să să o iasă și să-mi o dea, că eu i-am dat bani să-mi o ia, că eu eram la lucru. Eu mergeam, făceam un car vlog, treceam duble, nu ruble, bani rusești, treceam de ruble, că nu vin rublele la mine, și pe asta am ajuns și noi la afacere, să iau acte și să mă angajez aici. O să iau afacerea asta, că nu știu. Parcă nu vrea nimeni de aici. Am deșert. Cred că de-aia nu m-a lăsat pasticul pe aici. Să rugăm repede de aici, că nu se știe ce se întâmplă. De acum. Mama, trebuia să o iau invers. Am puțin că m-am încurcat mult București. Uite-mă aici e ea. Nu vreau să bușesc. Bă, ce are mă de vedea asta? Gata, mai sunt și noi aici. Și ne vedem când luăm actele.
gata, am dat și noi actele. Și acum hai să vă prezint EMU, să vă prezint BMW-ul, că nu se poate un car vlog fără o prezentare. Mașina, hai cu o tragem aici. Mașina este foarte bună, este M. Ce să vă mai spun eu? Încă nu am matriculat-o, cred că v-am mai spus asta. What the fuck? Ce caută ziarul ăsta aici? Ce caut pe el? Dă-l încolo cu mafia rusească. Pe mine mă interesează BMW-ul. Hua! Putin. Ok. Deci mașina trebuie să o matriculez mâine și mâine vom face un car vlog special. Mâine cred că e duminică. Da, e duminică mâine și să vedem dacă lucrează ea de la matriculări. Asta e problemă. Că nu se știe dacă lucrează ea de la matriculări. Deci mașina e pe diesel, adusă din Germania de Dorel, cel mai bun șofer al meu și cel mai bun prieten. Deci mașina este intactă, fără nicio lovitură și cam atât. Farurile sunt de BMW originale, dar nu să văd acum. Și na, ce să vă mai spun mai mult de atât, să dați un mare like, un subscribe și un share. Ne vedem data viitoare și să vedem dacă îmi scrieți în comentarii că trebuie să mai vedeți și voi BMW-ul ăsta. Bine, ne vedem data viitoare. Pa, pa!